pentru gemeni, da, Mona abia așteaptă și să avem grijă ce spune. În prima parte a anului, gemenii vor simți că viitorul este cu un pas mai aproape de ei. Că împlinirea idealurilor lor e mai aproape, nu? Gemenii vor fi extrem de inspirați în alegerile pe care le fac. Deja am început să spunem de bine. Avem o bulină roșie. În cazul în care își propun ceva, se lansează într-un proiect, vor reuși să atragă în jurul lor și în viața lor oamenii de care au nevoie. Gemenii funcționează foarte bine în echipa anul acesta, deși mai degrabă într-o poziție de coordonatori, adică vor dori să îi vadă pe ceilalți cum aderă la opiniile lor. Vor dori să își impună punctul de vedere. Vor deveni un fel de purtători de cuvânt, de lideri ai grupului. Cred că gemenii vor începe anul acesta un nou drum, sau pot începe un nou drum profesional. Din ce punct de vedere? E posibil ca foarte mulți gemeni anul acesta, în anul 2011, să-și dea demisia, de exemplu, dintr-un loc în care se simt constrânși, nu au libertate, nu au independență, nu se simt liberi să se exprime așa cum își doresc și cum sunt ei în stare, pentru că ei sunt ființe extrem de sociabile și extrem de comunicative și le place mișcarea și independența și atunci e posibil ca gemenii să-și dea demisia din aceste locuri și să o ia pe cont propriu, să-și facă, de exemplu, propria afacere, să se implice în proiecte care le permite un grad mai mare de libertate și de independență, să își reformuleze complet aspirațiile și e posibil ca un talent pe care ei l-au ținut acolo în stare de amorțeală să prindă aripi acum și gemenii să aibă curaj într-adevăr să-l pună în aplicare. Gemenii vor dori să se descurce singuri cu atitudinea lăsați-mă în pace, eu știu cel mai bine ce e de făcut. Și mai e un lucru foarte important. Gemenii acum se maturizează din punct de vedere afectiv, îl au pe Saturn în balanță, dar nu mai au aceleași tensiuni pe care le-au avut în 2010. Aș spune că acum relația devine mai solidă, mai strânsă. Dacă ea există, dacă nu există, e posibil ca gemenii să-și întâlnească jumătatea, dar nu fără efort și nu fără ceva căutare. Din 4 martie să nu uităm că nodul nord merge în Săgetător, deci în zona parteneriatelor. Prin urmare să aibă încredere că Dumnezeu le va trimite ce mai bun pentru ei. Persoana care li se potrivește. Da. Și își pot cu Saturn în casa a 5-a. Luăm o scurtă pauză de publicitate și continuăm cu Racul. Am revenit la Harta Vieții, continuăm predicțiile astrale 2011 cu Zodia Racului. Acolo am rămas. Te rog, ai cuvântul. M-aș opri că sunt subiectivă. M-aș opri la relațiile racilor care pot fi de-a dreptul, care pot să sară în aer, în special în vară, până pe 15 septembrie, mai ales în perioada în care Uranus din Berbec face un careu cu Pluto din Capricorn. Rupere de relații, destrămări ale unor înțelegeri, parteneriatele se reformulează, racii scot cu forța oameni din viața lor sau pot să își impună să se descurce pe cont propriu. Poate fi pentru raci anul acesta un an în care să învețe lecția independenței. Ei vor dori să scape de toate acele legături care îi blochează, care îi țin pe loc. Și îi trag înapoi chiar. Și îi trag înapoi. Și mai degrabă lecția asumării responsabilității, aș spune eu, pentru că există raci care s-au complăcut foarte mult în niște relații de dragul de a-și asigura așa un anume confort. Un fals confort se va dovedi în 2011, când ei vor fi de nerecunoscut. Racii care se agață destul de strâns de situațiile din viața lor, de oamenii din viața lor, de data aceasta vor fi de nerecunoscut, vor rupe, vor tăia în carne vie și nu trebuie să uităm că au acele multe planete din Berbec exact în zona profesională, în zona afirmării sociale și profesionale, așa că racii au șansa, poate o mai au la câteva sute de ani de acum încolo, de a se afirma, de a crește profesional și social foarte mult. Pot să-ți găsească o carieră raci anul acesta, mai ales până în iunie. Pot să aibă curajul de a întreprinde ceva pe cont propriu și mai mult decât atât
renumele raci, numele și renumele lor este cumva în centrul atenției, adică până în vară ceilalți nu îi vor mai recunoaște pe raci, pentru că ei vor fi alături de alți oameni, se vor învârti în alte cercuri profesionale sau sociale. Prin urmare, va fi o schimbare foarte ușor de reperat din afară. Nu înțeleg ce s-a întâmplat cu racul, pentru că este altfel decât îl știam eu. Da, nebunit, a luat o raznă. Ia uite ce schimbări face în viața lui. Racii se pot implica în politică. E un moment fabulos pentru cei care vor să se implice în politică, sau nu neapărat în politică, dar în anumite structuri, grupuri și așa mai departe, prin care ei să-și poată exprima voința, punctul de vedere și să facă o schimbare în lume. Vor fi raci care își vor asuma rolul de lider. Să spunem că racii vor fi nevoiți să învețe și să coopereze, să armonizeze ușor relațiile și să nu dea cu piciorul acolo unde împinge dispoziția de moment, adică să nu strice relații care... Să nu exagereze. Exact, să nu fie chiar impulsiv. Aceste schimbări nu se vor face fără efort și stres, să nu uităm că și luna neagră va fi tot în zona carierei, prin urmare va exista o teamă că lucrurile nu vor merge bine, că nu vor evolua în teamă direcția... vom avea cu toții, îți spun eu, cu luna neagră în berbec, dar cu toate astea tot vă face schimbările. Mai avem puțin la rac și vreau să le spunem și despre sprijinul neașteptat pe care l-au în a doua parte a anului, de la tot felul de oameni importanți, de la prieteni, de la cunoștințe, gata să sară în ajutorul racilor. Așa că cereți sprijin, mai ales în a doua parte a anului. Apelați la toate cunoștințele pe care le aveți, pentru că sunt gata să vă dea o mână de ajutor. Financiar n-aș spune că sunt salturi spectaculoase, dar prin, nu știu, rezonanță, dacă vreți, schimbările din zona profesională vor aduce și câștiguri financiare. Mai e ceva tu de adăugat la... Pentru bani, poate perioada 9-26 august, cât Mercur va retrograda în Leu, va fi ușor mai tensionat. Atunci e posibil să-și reorganizeze bugetul, să fie mai atenți la cheltuieli și să se pregătească pentru noi proiecte, pentru noi întreprinderi profesionale care să le aducă bani. Și pot începe demersuri pentru achiziționarea unei case sau schimbarea locuinței. Trecem la Leu și aici te rog, ai cuvântul, pentru că sunt ușor subiectivă. Să ne oprim la zona iubirii și să vorbim despre nodul nord în Săgetător, din 4 martie. Lei pot să cunoască și să recunoască partenerul potrivit anul acesta. Pot să se afirme în așa fel încât să atragă oamenii care să-i reprezinte pe ei. Și dacă l-au cunoscut deja? Dacă l-au cunoscut, relația va deveni și mai armonioasă și se poate continua printr-o creativitate în cuplu. Fie construiești ceva împreună, fie poți face un copil. Da? Minunat, aici îmi place. Nodul nord în casa copiilor poate să sporească fertilitatea leilor anul acesta. Bun, în prima parte a anului, toate acele planete în berbec vin în zona străinătății, zona contractelor, zona studiilor înalte, așa că leii se pot hotărî acum să facă tot felul de demersuri în sensul evoluției, emancipării, elevării și din punct de vedere spiritual și din toate punctele de vedere. Vor fi lei care vor începe niște studii, care vor dori să plece în străinătate la studii, de exemplu, care vor împrumuta niște idei din străinătate sau vor străluci în străinătate. Nu se vor sătura lei anul acesta să vadă, să cunoască, să știe cât mai multe. După sloganul informația este putere. Leii, cu cât vor considera că știu mai mult, cu atât se vor simți mai stăpâni pe forțele proprii și mai dornici de afirmare. Foarte bine, mulțumită. În a doua parte a anului Jupiter se mută în zona carierei, așa că leii vor avea succes fără prea mult efort. Practic vor culege roadele eforturilor din ultima vreme. Să spunem că Jupiter este în Taur, deci pe zodie fixă, în zodia carierei, spre deosebire de alte zodii. Nu este vorba despre schimbări majore, ci de perpetuarea unor obiceiuri pozitive. Adică leii vor culege roadele a ceea ce au construit
până anul acesta sau ceea ce vor construi până pe 5 iunie. Hai că am umflat destul pe lei, hai să le spunem și la sănătate că trebuie să trecem și la fecioară, pentru că acolo e punctul vulnerabil în 2011 pentru lei. Sănătatea nu trebuie neglijată, pentru că e posibil să aibă probleme cu oasele, cu dinții, cu pielea. În special în lunile de vară, august până pe 15 septembrie, când se formează. Să aibă grijă tot anul, crede-mă. Lei nu știu să aibă grijă de ei și de asta vreau să întăresc această idee, dar să apeleze, i-aș sfătui eu pe lei și pe mine m-aș sfătui să apeleze lei la mijloace de terapie alternativă. Dau foarte bune rezultate toate terapiile care vă ies în cale și vă inspiră, desigur, acupunctură, masaj, tot ce ține de zona asta. Trecem și la fecioară. Pentru fecioară este un an 2011 destul de tensionat din punct de vedere sentimental. De acord? Că tu spuneai că fecioarele pun punctul pe ei. Hai, explic. În luni, eu continui să vorbesc despre acest careu între Pluto și Uranus. Ai și tu un fix, dacă ești în fix cu... Bun. Atunci va fi momentul maxim în care ei trebuie să ia decizii majore. Le va fi foarte ușor fecioarelor să se desprindă atunci din relațiile care simt că nu mai merg. Adică dacă au mers în virtutea inerției în anumite relații, dacă au tolerat anumiți oameni din viața lor doar pentru că le era bine, era confortabil, aveau un statut social lângă o anumită persoană, ei bine, de data aceasta se vor hotărî să rupă pisica. Bun, ei au foarte... ei toții cu careul ăla al tău, eu o țin cu planetele din Berbec. Ei au planetele din Berbec, acele multe planete din Berbec, din primăvară și din prima jumătate a anului 2011, pe zona banilor, bani veniți de la alții sau câștigați prin alții, așa că fecioarele pot câștiga foarte mult, dar vor și cheltui pe măsură. Practic există foarte mare fluctuație în zona financiară, așa că ei trebuie să fie pe fază, să prindă trenurile care le sunt favorabile, dar pe de altă parte să fie foarte atenți cum își investesc resursele. Mai ai ceva de adăugat? Mai avem timp? Nu știu. În a doua parte a anului, fecioarele vor porni și ele acea cursă după informație și după expansiunea cunoașterii. Foarte multe fecioare vor dori să se specializeze, să-și continue studiile, să facă noi cursuri, eventual să întreprindă călătorii în străinătate sau să aplice la posturi în străinătate sau la burse de studii. Le predau lei ștafeta în a doua jumătate a anului. Lei în prima jumătate sunt studioși așa și în a doua parte fecioarele. Și fecioarele pot încheia contracte foarte avantajoase în a doua parte a anului cu Jupiter în Taur. Din punct de vedere al sănătății, le-aș recomanda să fie foarte atente fecioarele la eventuale accidente. Există oarește risc de accidente în prima parte a anului în special, mai ales cei care sunt îndrăgostiți de sporturi extreme, de exemplu, sau sporturi periculoase, care implică un grad ridicat de risc, le-aș recomanda să fie foarte prudenți. De asemenea, cei care au această manie a jocurilor de noroc, le-aș recomanda să stea cu minței. Pentru balanțe,